Și inovații am făcut această grapă, să zic, ca să pot să pun arpacicul fără să mai mă chinui cu sapa. Pun niște greutăți pe ea și acum o să merg cu spatele și o să fac 4 rânduri pe care o să pun arpacicul. Doamne ajută, tată, ia să vedem cum este, ia. Meserie, tată, meserie, ia uite, asta și precizie. Ca să fim siguri că omorâm toate gânganele care mănâncă, că anul trecut am aruncat două roabe de ceapă, dăm cu trica. Îl distribuim frumos pe rânduri arbagicul și pe urmă îl infringem în pământ. Acum începem munca grea, tată, că trebuie să stai în genunchi ca la biserică, că mă dor și picioarele, mă doare operația.